Salutare tuturor și astăzi vă sugestia unui abonat. Jucăm Brawl Stars. Și pentru că nu știu cine știe pro, jucăm și cu încă un prieten. Ok. Ia să dăm showdown. S-a băgat trio. Ok. Noi nici el pro, da, na. Ok. Deci Brawl să pun. Ok, eu vreau să nu pun pe Spike. Nu știu ce e combinație bună, dar mi-a făcut și power. Max level nu era mai mult? Ok. Hai să-i dăm drumul. Doamne ajută să nu dăm de din aia de prank, nu știu cum. Că am văzut că acum pot să-i și eram 50, naiba. Nu am ajutat prea ceva luni. Ok. Nu știu ce mapă e asta. Văd că ar fi cu sus și ceva. Mi se pare, sau nu știu. Nu știu ce metau ăștia acum. Cu ce tactici joacă ăștia. Câțiva ani m-am jucat de atâta timp. Da, a meu deja au murit. Nu. Păi sunt conjurat din toate părțile. Na! Hai că schimb brawlerul, că am fost proști amândoi. Da, nu contează. Pe cine să schimbă Larry în roll-ul ăsta, cum s-o citi? Am să dau cu gemuri. 900 de gemuri! Du-te n-ai bă, de ce? Și-l pun și eu pe... Dacă avem ceva free pe aici. Chipul in strict. Hai că dăm. Ok. Deci avem gratis. Hindea lui Leon. Da. 1000 de coni? De ce am primit 1000 de coni? În fine, nu contează. Am primit de la gifturi, da. Bun, e strict. Și da, în trecut m-am jucat Brawl Stars, chiar nu plăcea mult și acum îmi place numai că nu prea mai place că ăștia au niște metauri. Că bro, nu-mi place deloc ce metauri ăștia, adică cu ce brawler joacă. De exemplu ăsta, de la apropiere, poate să-ți omoară instant. Uite numai câtă viață are. Și cu unul dintre cei mai slabi, dar... Și eu sunt mai slab. Hai bă să-mi... ce tac. Nu. Adversarul are headband. Și să lăsați în comentarii alte sugestii de jocuri. Da. Și vin aici... Cine e ăsta? Meg. Era să zic MGK. Nu se zice. Bine, poate că seamănă Meg, MGK, dar se poate aduna. Dacă mai nimerește una... Îți dus. Eu pune emoturi. Bă, da, s-a mort tu încă n-ai fost eliminat. Nu știu cum încă ne ținem. No.
Nu, suntem rici. E normal. Locul 3, măcar am pierdut trofeu. Hai să punem și altceva. Ce pe rolul nostru? Nu contează. De când nu am primit melodii? Nu știu. Nu contează. Rău pe Chester. Nu știu că am stat pe dați la Chester. Dar am stat pe dați la Chester. Azi trebuie să am pe videoclip. Cred că mai dăm meciul ăsta și încă unul și am terminat videoclipul. Vreau măcar unul să facem. Mamă, să vedem dacă ce să luace cu Piper. Nici eu nu știu să joc cu ce s-ar și când. Mi-aș fi pus un brawler care și eu să joc. Și în primul rând nu știu dacă m-aș fi să joc cu el și în al doilea rând dacă o să pierd, o să pierd. O jumătate de discuție. Haide să mă urcă. Și când o fac cu panicul. Cred că avea o tank. Dar am ciudat-i Chester. Dar nu știu de cum e. Da! Și asta cum nu am înărit. Înțeleg acum. Du-te de aici! Bă, dar n-ai cum, uite mă, cum n-au înconjurat. Da. Cred că îți dau și un meci singur. Ok, hai să dau un meci singur. Cu ce să-mi pun? Nu știu ce mi-aș pune. Îmi pune ceva de rang. Ceva pentru voi. Joc cu... Cine să joc? N-aș vrea să joc cu Kid. Joc cu Edgar în niciun caz. Și ceva, joc cu Charlie. Am văzut aici. Da, era și brawlerul meu favorit la un timp. Ok. Ok, guys, îmi cer scuze din tot sufletul că v-a apărut aia pe ecran și mie. Trebuia să știți niște fișiere că mai aveam spațiu în film, nu contează. Ok, să vedem. Ultimul meci. Vreau măcar locul 3 să iau. Ce? N-am vrut să iau cu un teammate. Dacă mai vreți, mai facem un videoclip cu Brawl Stars. N-aș mai avea nicio chestie să mai rău după ce a fost umilit atâta. Nu e aceeași tactică. Dar ce eu i-am finit cu balonul ăla. Asta am dat asta. Uite, tu poți să ai din astea infinite? Cum era să mor? E cea mai mare dezamăgire, like dacă nu era. Bun, deci... Oh? Da. Nu. Vă pup și ne auzim data viitoare. Ceau, ceau.